Salutare, urmează, o să vă arăt cum să vă luați Cat Engine 1.6. Bă, deci trec pe lângă ăștia ca Taci, nabii. bă! Cat Engine. Intrați pe Chrome. Și scrieți Google. Și scriem download Cat Engine 6.3. Dați Cat Engine. Bă, și atent, trec pe Taci, lângă ăștia bă, ca taci, nabii. mă, tu n-auzi că fac video. Ah, ok. 6.3 download. Oh my god. Aici. Dați download. Îi dați download iarăși. Dați iar aici. Așa, o să vă apară porcăria asta aici. Asta închideți. Și mai e un lucru care trebuie să știți când vă luați asta. Vă arăt imediat. Așa, intrați în el. Mai întâi vă faceți un folder. Aici o să-mi creez un folder special pentru el. Și trebuie să scrieți fix cum scriu eu pentru a funcționa. Eu-s bolnav de rup. Yes. Apăsăm yes. Vezi, bă, că o să intru la Apăsăm citești o să văd. dăm pe folder. Și scriem aici. Rename. Dăm rename. Ce te găsiți, mă? Îl băgăm pe ăsta în bară. Rename. Am luat de la ăla și de-aia nu vreau să dea rename și scriem așa. Trebuie să scrieți neapărat cum scriu eu, altfel nu o să meargă. Uite așa. Nu, scriem 1.0.0.1. Aici puteți să puneți pauză la filmare ca să vedeți cum. Dați Enter. Așa. Dați aici Next. Next. Dați I accept. Hai să acceptați regulamentul. Dați aici Browse. Și căutați folderul care l-ați făcut. Cat Engine. Eu o să-l pun direct aici. A, nu merge. Atunci eu îl caut. Anul disk. Program, data, tot ce. Nu, eu nu o să-l bag în nimic. Dați Next. Așa, acum. Browse. La următorul când dați Browse, vă uitați aici în care folder îl băgați. Nu. Security, nu. Nu, aici nu. Lăsați. Voi acolo când îl instalați o să vă apară voi. Eu am prea multe din alea și de-aia nu s-a salvat. Custom installation. Dați custom installation și install. Uitați, când o să vă apară aici, îl faceți pe ecran mic și le adăugați fix în folder. Eu să-l bag de acolo în folderul ăsta.
Așa. Next. Finish. Și acum, înainte să-l băgați în folder, dați pe folder. Când spun primul la Tero. Așa. Acum dați așa, add chat engine 180. From tutor, nu. Nu, mie mi s-a deschis, dar fără să vreau. Așa. Și acum faceți neapărat cum v-am spus și eu, ați văzut. Dați aici și dați ăsta, add tutor chat engine și vi se face acolo un de ăla. Eu acum deja l-am făcut. O să vi se instaleze aici unde ăsta. Îl băgați aici. Și pe ăsta tot aici. Nu? Așa. Și acum le dăm scan. Ca să poată să vă meargă. Așa. Și acum intrăm. Vedem că avem ăsta. Și la ăsta chat, nu la ăsta. Îi schimbăm numele. Îl băgăm așa. Rename. Care e numele folderului. Rename. Și băgăm. Stați puțin că mă bag în păcările astea. Așa. Deci, intrăm în folder. Dăm click dreapta aici. Dăm rename. Ștergem asta și lăsăm punct rar și scriem chat.engine.36 și dăm enter. Și acum apăsăm pe ăsta. Dăm chat engine 33. Așa. Doar apăsați și dați chat engine. Acum o să vi se reinstaleze și gata. Asta a fost. Ăsta e Cat Engine-ul. Acum o să funcționeze. Dar trebuie să băgați fix, cum am spus eu, numele folderului și toate alea. Ăsta a fost episodul. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un coment și bye bye!